Salutare, oameni frumoși! Bine ați venit la un nou vlog despre UAZ Buhanca, cum vom transforma această mașină în campervan. Hai să vedem ce am mai făcut la ea de azi dimineață până acum. Este ora prânzului. Am demontat tapițeriile de pe ușile din față. Am lipit iarăși de-astea plăci de-astea insonorizante din bitum. Ia uitați, a lipit complet aici Roman. Meseriaș. Ia uite, faci treabă bună. Deja s-au îngreunat ușile. Sunt grele plăcile astea. Și Igor s-a dus până la magazin să cumpere o altă sfoară din asta, un pic mai groasă, pentru că în episodul anterior am avut ceva probleme, fiind și sfoara subțire. Am tăiat un pic chederul aici, nu știu dacă se vede pe cameră, uite aici. Și să punem o sfoară mai groasă și încercăm. Avem de înlocuit 4 geamuri, da, laterale. Vor fi la fel ca acesta, mai moderne, așa, mai sistemul ăsta de închidere ca la autobuz. Și sper să nu intre apă, pentru că la geamurile puse de fabrică, uitați, iar vă arăt acest luft renumit, intră apă foarte multă. Și să văd ce îi fac la ușile pe spate. Deja aici am pus plăcile astea insonorizante. Pe aici intră apă. Cred că îi mai pun un rând de chedere. Voi vedea. Aici vreau să fac locul de dormit, să pun un pat aici, să construiesc un pat. Să vedem dacă găsesc un sudor, dacă nu, eu va trebui să sudez. Așa că rămâneți aproape să vedem ce va ieși din această mașină. Suntem abia la episodul numărul 2. Nu știu cât va dura. Nu vreau să dureze mult. Nu, vom vedea cât avem forță. Și după ce o voi termina, vom vedea unde vom pleca în călătorie. Încă nu m-am hotărât. Să vedem, încerc să o conving pe Oxana să meargă cu mine, însă ei nu-i place, mai ales cu Buhanca, că știți foarte bine, nu este mai deloc comodă. Dar încerc să o conving, sper să vrea să vină cu mine. Vedem. Secretul când lipești plăcile acestea antifonice, da, insonorizante, este să apeși cât mai mult cu această rolă, să fie foarte bine uniformizate, să scoți aerul dintre tablă și asta, placa insonorizantă. Dacă nu le freci așa bine, se vor dezlipi în timp de la soare. Cât se odihnește Roman, da, fumează. Voi da eu scaunele jos de pe față. E foarte ușor de montat scaunele. Are o piuliță, vă arăt imediat, de tip fluture. Uite asta. Desface această piuliță și iese scaun prins într-o piuliță. Acum trebuie așa. Ia uite. Ați văzut ce ușor? Ne-am apucat și de a doua
ușă. Uite, a apărut și Igor pe ecrane. S-a dus să cumpere o altă sfoară. Vrem să izolăm și capota motor. Uite, are ceva, vot, ciuciuzna, dar tot. Are aici ceva izolație, vom continua să o izolăm de tot. Hai să plec. Am desfăcut pâsla asta de la capotă. Vedeți cum au pus cei de la fabrică? Au făcut economie, dar asta trebuie să fie peste tot pentru a insonoriza, pentru a nu auzi așa tare motor. Nu se aude foarte tare, dar vom face noi și un lucru și mai bun decât cei de la fabrică. România aproape gata. Uite cum a lipit capota motor. Să nu mai... Dar nu știu dacă ține. Asta va fi pentru insonorizare, pentru căldură. Este în interiorul capotei acolo. Oricum face cald. Niște plase pentru țânțari în cazul în care voi merge în Siberia. Ia uitați ce frumos. Cu magnet. Acolo sunt cai, nu sunt țari. Mă mănâncă de viu. Am terminat partea din față. Capota motor. Aici sub scaune. Vedeți, a fost lipit ăsta gri, da? Vopsit ulterior. Noi am mai pus câteva bucăți. În partea din dreapta la fel. A rămas doar să pun scaunele și cred că pe ziua de astăzi vom încheia. Uite așa arată acum. Mult mai bine sună. Nu uitați, vă rog, de un comentariu, un like, un hype, o distribuire. Doar așa putem dezvolta această comunitate. Cu cât voi sunteți mai activi, da, puteți să scrieți orice acolo, dar să nu ne jignim. Așa va recomanda YouTube-ul acest canal sau acest videoclip și altor persoane. Vă mulțumesc anticipat pentru susținere. Să punem scaunul. Gata, foarte ușor de montat, ați văzut. Acum prinzi piulița asta, fluture și îi dai bice. Uite. Celălalt scaun îl pun imediat. Hai să vă arăt sistemul de prindere. Uitați aici. Intră două știfturi în șlițurile respective și atât. Și se basculează. În spate ai acea piuliță, fluture și gata. Scos scaunul din spatele șoferului. Cât loc am, uitați-vă și voi cum stau acum. În buhanca, parcă nu este adevărat cât loc ai. Bine că eu nu mai pot să mă uit în lateral, mă uit prin acest stâlp, ia uite. Bună dimineața, este o nouă zi și am venit cu bicicleta astăzi să mai fac puțină mișcare și deja se anunță ploaie. Când am plecat de acasă am întrebat, am dat o căutare pe internet, a zis că nu plouă.
Și când vin eu cu bicicleta plouă. Uite, am adus aici, stai să-mi scot cam bluza, în portbagaj, am adus fen de ăsta industrial, pentru că este mai răcoare și dacă este răcoare, insonorizantul ăsta nu se va lipi bine. Uite, Roma deja lucrează, este 8:30 și el deja până la 8:30 a demontat o parte din tapiseриile laterale. Voi demonta eu acum partea asta din dreapta și boxa. Așa arată mașina cheală. Să avem o zi plină de succes, da? Sau succesuri, cum vreți să-i spuneți. Cum spunea o domnișoară la un moment dat, îi dăm bice. Ia uitați cât am băgat în portbagaj aici. Mai am încă un fen aici industrial de ăsta de uscat câini. Uite-l pe ăsta aici. Și nu mai funcționează. Trebuie reparat. Ați văzut așa ceva? Și nu mai funcționează. De ce? Aici are un filtru și Oxana nu a știut că ăsta trage pe aici aer rece și dă aer cald pe aici. Și ăsta s-a îmbâxit cu păr de la câine, de la câini și cred că n-a mai avut răcire și s-a ars. Vom vedea, îl dăm la reparat. Cu Niva nu va mai plimba de mult. Mergem să cumpărăm cu Roma, mergem până la magazin să mai cumpărăm plăci insonorizante pentru pereții laterali mai mari, bucăți mai mari. Astea care au fost bucățile mici le-am folosit la uși, la capota motor, ați văzut mai devreme. Acum să luăm bucăți mai mari, să avem spor, domne. 8:39 este ceasul. Și uite, deja a început să dea de sus puțin. I-am spus lui Roma, hai să mergem împreună cu bicicleta și ții tu așa la sub braț plăcile insonorizate. Eu 100 de kg, el vreo 80 ceva, 90. Nu cred că duce bicicleta aia 200 de kg cu tot cu plăcile alea. Niva are 21.592 de kilometri. Se simte bine. Uite, aici este magazinul. Asta din dreapta, Strila. Magazinul în interior. De mult existau și la noi așa ceva. Aici încă mai există. Nu știu, mai sunt în România așa ceva? Becuri, beculețe și beace. Tot ce vrei și ce nu vrei. Восьмерочную за 1700. Дешевле, который за 2000. Uitați aici mostrele pentru izolare. Și aici. Hai să vedem ce vom cumpăra. Îți scrie un cod aici, îi dai codul și doamna la casă aici îți scrie codul de la magazie de acolo și după aceea plătești și ia uitați câte cruciulițe aici. Într-un alt magazin am venit, acolo cam scumpuță era, scumpicele.
Să vedem, poate luăm de aici un pic mai ieftine. Asta e magazin specializat pentru Lada. Так, поштучно листаем. Не, я имею в виду, она вот, да. Și aici sunt destul de scumpe. A sunat Roma pe cineva și a zis că ne vor vinde mai ieftine cu 300 de ruble o bucată. Nu știu cât are, 70 pe 70, ceva de genul ăsta, dar deschid la ora 10, vin la magazin. Vom merge. Mergem să bem o cafea și după aceea la magazinul acela luăm 20 de bucăți. Asta înseamnă 6.000 de ruble, cam 70 de euro. N-avem ce face, mai băgăm niște bani acolo. Am ajuns să bem o cafea, fală lumea chiar și înainte de ploaie. Uitați ce voiam să vă arăt aici la Alexandru. Vedeți cum are pe mâini? Ia uite. Știți de la ce e asta? E de la acosit pe aici, în jurul spălătoriei, și a fost în maieu și este o iarbă, se numește aici bărșevic, nu știu cum, în România nu cred că există, sau pe unde sunteți voi. Dacă cineva din Republica Moldova este prezent acum, să ne spună în limba română cum este bărșevic. Și el nu a văzut, vede Alexandru, și sucul ăla rezultat de la, în momentul în care cosea, a sărit și are o reacție chimică, îți arde pielea și e posibil să-ți rămână cicatrici. Hai să bem cafeluța. La alt magazin am venit. Este un magazin special pentru muzică și Roma îl știe pe băiatul de aici. Ne face o reducere. Luăm cu 300 de ruble o placă din aceea insonorizantă. Hai să vedem. Asta e de muzică și uite aici pentru izolare fonică. Două cutii din astea, uite așa va arăta. Se numește Tișina, adică liniște. Roman se apucă să izoleze în interior aici. Va fi cu portocaliu. Fiind mai răcoare, vedeți, încălzește cu acest fen industrial. Trebuie să fie fierbinte. Să vă arăt diferența. Uitați aici, deja a pus pereții ăștia până în spate aici. Observați, aici nu este. Și hai să vedeți cum se aude sunetul. Hai să pun microfonul lângă. Da? Adică a plin. Am fost la firma de curierat să mai ridic un produs. Uitați asta. Ăsta va fi interiorul, așa va arăta tapiseria. Hai să vedem cum vom face. N-am lucrat niciodată cu așa ceva. Am pus o masă aici afară și încerc să lipesc acea tapiserie pe astea, cartoanele astea de fabrică. Hai să vedem.
Arată frumos, da? O culoare frumoasă. Hai să vedem cum va ieși. Sunt la fel de nerăbdător ca și voi. Pentru a face economie, trebuie să măsor fiecare bucățică. Am luat o ruletă aici, 1 centimetru mi-ar fi trebuit. Ia să vedem, 64. Trebuie să las un pic mai mult pentru de 64 pe 68. Și o să pun câte 2 cm în fiecare parte, să-l bag în interior, da, să fac un tiv așa. Deci 72 pe cea mai lungă, 72 pe 68. 72 pe 68. Am trasat pe unde va trebui să tai și începem să tăiem. Încerc fără ochelari. Merge fără ochelari. Nu e ceva de migală. Lucrăm la aer curat. Așa arată. Și acum o întrebare. Ia să vedem dacă rombul iese la fel. Nu e la fel, bineînțeles. Ori așa să fie partea ascuțită sau să o pun așa pe orizontală. Cum arată mai bine? Voi cum ziceți? Așa sau așa? Îți dă senzația de spațiu. Care îți dă senzația de spațiu? Nu pot să mă hotărăsc. Cred că trebuia să las mai mult, să las vreo 3-4 cm pentru a avea de unde trage de material. Am niște clei de ăsta, niște prenandez universal, niște lipici de ăsta. Și începem și noi dintr-un capăt. Hai să începem de aici. Mamă, ce bine lipește, nu vă imaginați ce bine lipește. Nu-mi imaginam. Și acum facem în felul următor. Ia să vedeți cum face Gogo acum. Uite așa. Ia uite ce frumos ies. Cred că îmi trebuie o spatulă sau o cârpă. Cred că o cârpă ar trebui să iau. Nu, asta e de probă. N-am făcut până acum, repet. Facem împreună cu voi. Cred că mi-ar trebui încă o masă ca să întorc asta. Da.
Mai aduc o masă. Pe a doua masă facem lucrarea curată. Trebuie să-i dau aici în aer. Așa. Și acum începem nu știu la colțuri aici cum o să fac. Trebuie să crestez un pic. Pentru a avea un rezultat mai bun al insonorizării, hai să vă mai arăt ceva. Am încă ceva aici pe spatele tapițeriei. Pe spatele tapițeriei voi aplica niște burete. Ăsta are deja lipici pe el, da? Vedeți aici sub acest celofan. Și vom lipi aici. Uitați. Facem treabă ca lumea. Aproape că s-a lipit pe lipiciul vechi ăsta, aplicat nu de mult. Așa. Am și eu un cameraman, că e plecat doctorul cu treabă. Așa. Și acum ați văzut, am deslipit prea mult folia. Din cauza vântului s-a lipit una de alta și s-a stricat. O punem din bucăți, acum nu are nicio treabă.
Așa arată față verso. Arată și ea într-un fel acum va arăta mașina. Vă arăt ce am găsit. Încerc să pun pe aceleași găuri. Uite, am găsit niște doape de-astea, dar nu reușesc să le pun. Se umflă plasticul. Hai că încerc acum să fac. Надо поменять. Сильно вогнали туда штучку эту. Ну, то есть пластик расширился, и поэтому не важно. Потому что надо этот с зенком. Шурупы чуть подлиннее. Не, надо зенк. Am alt tip de șuruburi. Și așa va arăta. Da, cum a fost înainte, cu astea de mobilă și acum cu albastru. Am fost la magazin de am cumpărat alte șuruburi. Am luat niște din astea cu zenc, pentru că cele de la mașină erau cu șaibă, așa cu preșaibă. Am luat cu zenc pentru a pune căpăcelele astea. Cum vă place? Continuăm. Trasăm a doua tapiserie. Și cum se spunea la MCM, da? Materiale construcții de mașini, și o debităm. Aici avem piele de cangur. Asta este piele de cangur. Încet, încet capăt experiență. Nu trebuie să pulverizez deasupra mesei, pentru că va fi murdară. Și voi pulveriza aici. Gogu meseriașul. Gogu meseriașul. Întind cu o cârpă, cu un prosop. Și acum îi facem tivul. Tivul îl facem pe masa cealaltă curată, adică aici. Aplicăm din nou. Mă gândeam aici pe aceste margini, la tiv,
să fi băgat un capsator, niște capse, dar mă tem că vor străpunge tapiseria, vor ajunge pe partea cealaltă. Așa că nu bag. Am început și eu cu părțile mai mici pentru a căpăta experiență, adică cu ușile din spate, și sunt perfect, aproape perfect drepte și îmi este mai comod. Da, sper să țin bine rombul, vedeți, rombul este culcat, nu cu vârfurile ascuțite sus și jos. Sper să mențin peste tot, toată mașina așa. Ușa de față de la șofer încă nu am montat-o. Ușa de la pasager este montată. Aici în interior încă este ca la balamuc. Așa vor arăta pereții. Mâine mă apuc de... Uite ușile laterale ce bine arată. Știi ce mă gândeam? Geamurile să le fac fumurii, dar cu tentă bleu, așa, metalizată. Ar arăta bine. Să vedem. Până una alta, nu știu cât are vlogul ăsta, câte minute va avea. Eu l-am filmat în 2 zile. Aici îmi voi lua rămas bun de la voi. Sper să vă fi plăcut. Dacă sunteți cunoscători, să-mi lăsați ceva comentarii, sfaturi, sugestii. Acolo sunt bucuros să vă urmez sfaturile. Vă mulțumesc că mă urmăriți. Aveți grijă de voi. Vă pup. Doamne ajută!